Bună, dragilor, și bine ați venit la o nouă citire. De această dată te invit la o citire generală, iar dacă ai intrat pe acest videoclip, înseamnă că ai aici cu siguranță un mesaj pentru sufletul tău. Hai să vedem așadar ce se întâmplă în viața ta, să vedem puțin trecutul, prezentul și viitorul situației în care tu te afli. Vom vedea și provocarea, surpriza, dar și rezolvarea situației în care tu te afli. Hai să vedem ce îți spune tarotul. Te rog să ții cont de faptul că este o citire generală, așa că te rog mult să iei de aici doar mesajele care ți se potrivesc. Hai să vedem puțin despre ce este vorba. În primul rând văd aici faetonul, o legătură cu zodia Rac. În momentul de față, poate te afli într-o relație care este la distanță, ai niște drumuri de făcut sau ai niște musafiri în casă, aștepți pe cineva. Poate tu vrei să te muți, vrei să pleci undeva anume. Dacă te afli într-o relație cu cineva, văd că în momentul de față sunteți uniți printr-o provocare, sunteți uniți printr-o activitate comună. Uite, lumea, da? Este clar aici, cu două arcane majore, că în momentul de față tu te afli într-o schimbare foarte importantă în viața ta. Văd o călătorie în străinătate sau faptul că vrei să te muți, poate aștepți pe cineva care trebuie să-ți vină în casă. Niște decizii importante care în momentul de față se iau în viața ta. Dacă ai întrebat de muncă, aici da, uite, îți găsești un loc de muncă sau avansezi. Primești niște bani suplimentari, deci reușești să faci ceva. Hai să vedem puțin în trecut. Da? În primul rând aici văd că în trecutul apropiat poate ai avut o pauză, ai avut o vacanță. Văd aici că într-o relație, de asemenea, a fost nevoie să găsești o soluție, să analizezi lucrurile din mai multe puncte de vedere, dar văd clar aici o stagnare, o pauză. Poate ai avut și niște probleme de sănătate, da? Uite, 6 de monede. Poate aici ai fost la cumpărături recent, da? Cumpărături pentru sufletul tău. Ți-ai cumpărat ceva frumos, ai făcut ceva frumos pentru tine. Ai primit bani din două părți, văd, în viitorul, în trecutul apropiat sau te-ai interesat în legătură cu niște cumpărături. Poate chiar dacă ești într-o relație, ai stat să te gândești foarte mult în trecutul apropiat dacă să continui această situație sau nu, pentru că văd aici clar că cineva a considerat că nu primea suficientă atenție, nu primea suficientă iubire sau știu eu. Uite, magicianul. Deci e clar aici că în trecutul apropiat cineva a încercat să rezolve această problemă. Fie că este vorba despre o problemă legată de dragoste, fie că este vorba despre un loc de muncă, parcă aici, nu știu, ți-ai dat demisia sau ai fost dat afară. Ceva aici s-a întâmplat. Au fost niște schimbări. În momentul de față, uite, 9 de cupe, în momentul de față văd multă împlinire sufletească, multă mulțumire. Cel puțin ar trebui aici să te bucuri de fiecare lucru mărunt din viața ta, să te bucuri că respiri, să te bucuri că poți să vezi soarele, să te bucuri de lucrurile mărunte din viața ta. Da? Poate unii chiar aveți parte acum de o bucurie, de o mulțumire, de o împlinire. Arcana majoră, moartea, o legătură cu zodia Scorpion. Tu în momentul de față treci printr-o transformare majoră, așa cum am spus și la început. Este o transformare benefică pentru tine și schimbările pe care tu vrei să le faci, fie în această relație, fie în viața ta în general, ar trebui să aibă așa ca și bază împlinirea ta emoțională, plăcerea ta. Este important să vezi ce-ți place, este important să faci acea schimbare cu sufletul. Într-o relație, uite, apare o transformare mare aici. Apoi, 7 de monede. Poate chiar nu mai vrei să mai aștepți. Alții, din contra, poate chiar v-ați hotărât să așteptați
să vă cumpărați ce vă doriți. Pentru că, așa cum am spus, pentru unii văd clar aici o mutare, îți schimbi jobul, îți schimbi țara, schimbi casa, schimbi locul, ceva faci aici. Da? O așteptare văd care în momentul de față se încheie, ușor, ușor. Văd că în relația în care tu ești, ai trecut deja în altă etapă, iar dacă ești o persoană singură și ai suferit destul de mult, aici să știi că văd că acum ai luat decizia să nu mai aștepți, da? Să te bucuri de ceea ce ai, să încerci să faci ca lucrurile să meargă. Uite, 3 de cupe. În viitorul apropiat văd aici o petrecere, o întâlnire cu cineva anume. Stai cu cineva de vorbă la telefon, primești un mesaj, primești multe cuvinte frumoase. Chiar văd o bucurie mică pentru sufletul tău, foarte rapid. Mergi la o petrecere, la o zi de naștere. Uite, eremitul, o legătură cu zodia Fecioară. Tu aici intri în contact în viitorul apropiat cu o persoană înțeleaptă, retrasă, o persoană care nu vorbește mult, care este specialistă pe un anumit domeniu, o persoană înțeleaptă, care știe ce vrea. Un sfat pe care văd aici că îl vei primi din partea unei persoane dragi ție. Relația ta, să știi că poate să devină mai matură, mai stabilă, mai sigură. E cineva, așa cum am spus, care te sfătuiește și care te ghidează, care te ajută. 10 de spade, uite, un final. În viitorul apropiat tu închei ceva, termini ceva. Unii poate chiar aflați, deci dacă știi că te afli într-o situație în care ești într-o relație de iubire și se bagă prietenii, se bagă familia sau e o relație de triunghi amoros, aici să știi că lucrurile se finalizează în viitorul apropiat. Da? Secretul aici la tine este să-ți modifici tu starea de spirit. Ia să vedem provocarea, puterea. Ia uite, perfect. O legătură cu un leu. Păi provocarea vine tocmai din ideea aceasta că tu trebuie să îți asculți puterea interioară. Tu trebuie să știi aici ce vrei. Cartea asta poate să mai vorbească și despre faptul că ești într-o perioadă așa în care gelozia e prezentă sau poate chiar te afli într-o perioadă în care nu faci ceea ce îți place, nu ți asculți pasiunea ta interioară. Ești într-o etapă a vieții tale în care trebuie să-ți dovedești acea putere pe care tu o ai în interiorul tău. Și secretul pentru a avea această putere este blândețe, compasiune, răbdare, iubire, puritate, o conexiune puternică cu divinitatea, cu Dumnezeu, cu spiritualitatea. Hai să vedem surpriza pentru tine. Surpriza este 3 de bâte. Surpriza este un drum pe care cineva îl face către tine. Surpriza poate să fie și o conversație pe care o ai cu cineva, dar văd clar această deblocare. Adică tu ești într-o situație în care ai impresia că trebuie să aștepți, uite, foarte mult timp. Dar vei avea surpriza că această așteptare se micșorează. Deci ori persoana din viața ta își rezolvă o problemă, ori pe neașteptate îți găsești un loc de muncă, avansezi, așa cum am spus, te muți, dar nu mai durează foarte mult. Asta e surpriza. Și să vedem rezolvarea 9 de monede. Păi rezolvarea aici ține de bani sau ține de valoarea pe care tu ți-o oferi. Cât de mult te respecti, cât de mult te iubești. Rezolvarea vine probabil prin a te gândi serios că meriți mai mult. Da? 9 de monede reprezintă împlinire, mulțumire. Poate trebuie să cumperi ceva sau trebuie să-ți găsești tu confortul, mai bine spus. Hai să vedem noi ce se închide aici în viitor, despre ce e vorba. Ce se închide pentru tine? Ce trebuie să știi? Ia să vedem. Ce se închide? Uite. Ce se închide e cu bucurie pentru tine. E vorba de o situație care s-a mișcat greu, o situație care nu prea funcționa, dar cartea asta vorbește despre bucurie, despre mulțumire, despre împlinire.
Mai văd aici și o maturizare a ta, indiferent de vârsta pe care o ai. Da? Uite, o maturizare, că se închide ceva legat de un dușman, de o dușmancă. Dacă ești femeie, vezi că un bărbat află de o persoană care este vicleană, nu are intenții bune. Da? Deci se termină o asemenea etapă. Și hai să vedem aici despre ce e vorba exact cu rezolvarea asta. Uite, rezolvarea ține de a te muta, de a face drumul. Rezolvarea ține de o persoană care se află la distanță de tine, deci într-o altă țară, într-un alt oraș. Uite, și e cu iubire. Ți se cere aici, uite, să țintești undeva sus, ți se cere să faci ceea ce vrei, ceea ce simți. O veste bună aici, uite, pe care poți să o primești din partea unei instituții, din partea unei persoane importante. Este nevoie clar aici să te pui pe tine pe primul loc și să te iubești mai mult. E clar acest lucru, pentru că e cu iubire. E cu iubire. Hai să vedem acum și îngerii romantici, ce îți transmit, ce trebuie să știi, care e sfatul lor pentru tine. Pasiune, da? Și se spune să faci ce-ți spune inima, da? Să faci totul cu pasiune. Chiar dacă este vorba despre muncă, chiar dacă este vorba despre o relație de dragoste. Trebuie să, uite, să te cunoști mai bine cu omul acesta. Pentru că astfel se va crea o legătură mult mai puternică. Și uite, tu aici ai parte de o dragoste adevărată. E clar, da? Și poate să fie o dragoste care să dureze o viață întreagă. Foarte interesant. Dragilor, acestea au fost previziunile de această dată. Eu îți mulțumesc pentru atenție, te îmbrățișez cu drag și nu uita să te abonezi, să apeși clopoțelul, apasă butonul de like, funcții gratuite pentru toți și de asemenea te invit cu drag la o altă citire dacă vrei să mai vizionezi sau te invit la previziunile pe zodii de pe celălalt canal de YouTube. Te îmbrățișez cu drag și îți doresc să ai parte de o zi sau de o seară cât mai frumoasă.